În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Strălucește în inimile noastre, iubitorile de oameni stăpâne, lumina cea curată a cunoașterii Dumnezeirii tale și deschide ochii gândului nostru spre înțelegerea Evangheliei celor tale propovăduiri. Pune în noi și frica fericitor tale porunci, ca toate poftele trupului călcând să viețuim duhovnicește, cugetând și făcând toate cele ce sunt spre bună plăcerea ta. Că tu ești luminarea sufletelor și a trupurilor noastre, Hristoase, Dumnezeule, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos s-a înălțat. Adevărat s-a înălțat. Adevărat s-a înălțat. Adevărat s-a înălțat. Am început săptămâna trecută capitolul 11 și am discutat un pic despre prima secțiune a acestui capitol, care ne arată intrarea Mântuitorului în Ierusalim, ceea ce noi liturgic numim Ziua Florilor sau a intrării Mântuitorului în Ierusalim. Din punct de vedere liturgic, această sărbătoare închide perioada postului cel mare și tot din punct de vedere liturgic știm că în această zi, la fel, așa cum spune Sfânta Evanghelie, și noi îl întâmpinăm pe Hristos cu ramuri de copaci în mâini, pe care credincioșii ar trebui să le vânture atunci când preotul iese cu Sfânta Evanghelie și cu Sfintele Daruri în timpul Sfintei Liturghii. Și de aceea ramurile de salcie în tradiția românească se împart la sfârșitul utreniei, așa cum am făcut și noi anul acesta și cum vom face de aici înainte. Și este o rugăciune specială pe care preotul, o rugăciune de binecuvântare a stâlpărilor pe care preotul o citește, iar apoi ramurile sunt împărțite credincioșilor ca o reîmprospătare sau ca o retrăire, dacă vreți, a acelei zile în care Mântuitorul a intrat în Ierusalim. Haideți să citim din nou cele 11 versete ca să ni le readucem aminte și apoi o să intrăm un pic în câteva amănunte. Poate reușim să trecem un pic mai departe astăzi. Doamna Maria, ne citiți din nou 11, de la 1 până la 11? Sigur. Și când s-au apropiat de Ierusalim, la Betfage, în Betania, lângă muntele Măslinilor, a trimis pe 2 din ucenicii săi și le-a zis: mergeți în satul care este în fața voastră și intrând în el, îndată veți afla un mânz legat pe care niciun om n-a șezut până acum. Dezlegați-l și aduceți-l. Iar de vă va zice cineva: de ce faceți asta? Spuneți-i: Domnul are trebuință de el și îndată îl va trimite aici. Deci s-au dus și au găsit mânzul legat de drum în fața unei porți și l-au dezlegat. Și unii din cei ce ședeau acolo le-au zis: ce faceți? De ce dezlegați mânzul? Iar ei le-au spus așa cum le spusese Iisus și aceia i-au lăsat. Și au dus mânzul la Iisus și și-au pus hainele pe mânz și Iisus a șezut deasupra. Și mulți își așterneau hainele în cale, iar alții așterneau ramuri tăiate din câmp. Iar cei ce mergeau înainte și cei ce veneau în urmă strigau: Osana, binecuvântat este cel ce vine într-un numele Domnului. Binecuvântată este împărăția care vine a părintelui nostru David. Osana întru cei de sus. Și a intrat Iisus în Ierusalim și în templu și după ce s-a uitat la toate de jur împrejur, fiind vremea spre seară, a ieșit spre Betania împreună cu cei 12. Mulțumesc! Plăcere! Haideți să ne reamintim un pic ce am discutat săptămâna trecută și aș vrea să mă ajutați. Ce idei ați reținut din acest pasaj? Ca de obicei, în Evanghelia lui Marcu îi întâlnim atât pe Hristos cât și pe ucenici și pe cei care îi urmau pe drum. Ceea ce trebuie să ne insufle și nouă
dorința de a ne afla întotdeauna în mișcare din punct de vedere duhovnicesc. Niciodată să nu batem pasul pe loc, ci întotdeauna să încercăm să ne apropiem de Dumnezeu și mai mult. Care este punctul culminant al acestui pasaj? Intrarea în Ierusalim? Mai precis. Unde se termină călătoria lui Hristos în ziua respectivă? Când striga Osana, Osana, lumea, primitul. Nu. În templu. În templu. Deci, din punct de vedere duhovnic, în ceea ce ne privește pe noi, punctul culminant al intrării Mântuitorului în Ierusalim este chiar intrarea în templu. Ăla era țelul, ăla era punctul final al călătoriei Mântuitorului Hristos. Ăla trebuia schimbat. Cum? Templul trebuia schimbat. În ce sens? Sensul readucerii la destinația lui inițială. Da. Care era? Care era cea de cult, cea de închinare la Dumnezeu. Nu de negoț, nu de târguiel, de chestii de astea. Trecerea de la Vechiul Testament la Noul Testament. Da. Și toate sunt adevărate și toate sunt puncte foarte bune. Care este templul la care a lucrat Hristos? Omul. Care este templul la care Mântuitorul Iisus Hristos a lucrat? Sufletul nostru. Sufletul nostru. Păi omul, despre aia vorbeam, da. Omul, da. Întotdeauna Mântuitorul Iisus Hristos a avut în vedere nu o clădire, ci templul sufletului nostru, care, așa cum știm de la Sfântul Apostol Pavel, este templul Duhului Sfânt. Și duminică vom vedea această sărbătoare a pogorârii Duhului Sfânt în biserică, în lume, ca o garanție că ceea ce Mântuitorul Iisus Hristos ne-a învățat este adevărat și merită urmat. De aceea, Hristos, toată această imagine a intrării Mântuitorului Iisus Hristos în Ierusalim are un accentuat simbolism profetic. În sensul că, haideți să punctăm câteva aspecte. De ce a intrat Hristos călare pe un mânz de asin? Am citit săptămâna trecută profeția lui Zaharia, care spune clar că Dumnezeu va veni călare pe mânzul asinei. De ce? Un alt element foarte important este faptul că mânzul acesta era necălărit de nimeni. Este drumul nou. Da. Ce este? Drumul nou, noua opțiune pe care se deschide acum omenirii. Ce am spus despre ce simbolizează măgarul? Smerenia, pentru că împărații normal vin pe cai cu alaicul, dar el vine pe un măgar. Da, deci humbled. Dar mai e ceva. Faptul că un mânz n-a fost călărit de nimeni aduce cu sine anumite riscuri. Odată, un animal care n-a fost călărit nu știe ce înseamnă ca un om să stea pe el și atunci se poate răzvrăti. La măgar chiar este proverbial faptul acesta că nu se lasă ușor călăriți. Cu atât mai mult un mânz tânăr care nici măcar nu fusese antrenat sau nu fusese inițiat în activitatea asta. Păi da, dar Iisus avea puteri speciale, puteri să-l strunească. Cum?
ce se aude, da, bă, la tine? Da, e un pic de microfonie. Probabil că amândouă calculatoarele fac un pic de microfonie. Așa este. Dar, în același timp, intrarea Mântuitorului pe un mânz necălărit de nimeni are de asemenea un aspect profetic. Cine a citit cartea a treia a regilor poate să ne spună cum a intrat Solomon cum a venit Solomon ca să fie încoronat rege? Tot pe un măgar, nu pe un cal, pe un măgar. Un alt element profetic pe care evreii contemporani Mântuitorului l-au pierdut. Nu l-au observat. Un alt element profetic este trimiterea apostolilor. 2 apostoli am discutat data trecută, care sunt trimiși poruncitor. Mergeți în satul care este în fața voastră. Dezlegați-l și aduceți-l. Toate verbele sunt poruncitoare. Toate verbele folosite sunt comenzi. Iar de vă va zice cineva de ce faceți aceasta, spuneți-i, Domnul are trebuință de el și îndată îl va trimite aici. S-au dus și au găsit mânzul legat la drum în fața unei porți și l-au dezlegat și unii din cei ce ședeau acolo au zis, ce faceți? Iarăși, element profetic. De ce dezlegați mânzul? Iar ei le-au spus așa cum le spusese Iisus și aceia i-au lăsat. Acest pasaj are pentru noi, și cred că am atins un pic săptămâna trecută acest subiect, are pentru noi o însemnătate deosebită. De ce este important că pentru noi, în ziua de astăzi, să realizăm că ucenicii au făcut întocmai poruncii sau comenzii Mântuitorului Hristos. Au împlinit-o exact așa cum le-a fost dată. De ce e important? Chiar dacă nu au înțeles scopul în sine a acțiunilor, ei au făcut-o după cuvântul Domnului. Și ce înseamnă asta? Ascultare. Ascultarea, da, ascultarea. Ascultare față de ce ne spune Hristos. Și mai mult decât atât, nădejde. Nădejde în ceea ce are Hristos în plan cu noi. Pentru că dacă ne împotrivim, atunci lucrurile întotdeauna o să ia o altă turnură. V-am spus definitiv credință, nădejde, speranță. Exact. Toate virtuțile creștinești. Sau cele mai importante, credința, nădejdea și dragostea, pentru că și ei s-au dus la porunca lui Hristos pentru că îl iubeau, pentru că înțelegeau că se întâmplă ceva deosebit. Exact ce se întâmpla n-au înțeles ei până de-abia după înviere și chiar de-abia la pogorârea Duhului Sfânt au înțeles pe deplin tot ce s-a întâmplat. Deci, au adus mânzul la Iisus și și-au pus hainele pe mânz și Iisus a așezut deasupra. Am punctat săptămâna trecută ce înseamnă că și-au pus hainele pe mânz, nu? Mânzul reprezintă firea umană căzută. Și faptul că mânzul acesta nu era călărit de nimeni înseamnă că, deși era căzută, putea să fie recuperată. Și atunci Hristos aceasta face. Iar faptul că apostolii și-au dezbrăcat hainele și le-au pus pe mânz este un semn de respect față de Hristos. În același timp este și un semn de adeziune la ceea ce se întâmpla. Așa cum noi la botez suntem chemați să ne dezbrăcăm total, înainte să intrăm, să murim în apa botezului, adică să ne scufundăm în apa botezului, la fel și ei au făcut acest lucru în semn
de recunoștință și de supunere și de apreciere a ceea ce Hristos făcea pentru ei. Încă o dată. Nu ar fi și faptul că om sfânt pe lucru nesfânt, pe ființe nesfântă, cum a fost și porunca lui Dumnezeu către Moise, că descalță-te, că calci pe pământ sfânt. Da, exact. Deci Hristos a venit să împace pe om firea căzută a omului cu Dumnezeu, ceea ce reprezintă măgarul, firea căzută a omului. Și atunci lucru sfânt, exact așa cum spui Cristi, lucru sfânt pe lucru necurat devine sfânt. Ceea ce s-a și întâmplat odată cu moartea Mântuitorului Hristos pe cruce. Și mulți își așterneau hainele în cale, la fel ca și apostolii, iar alții așterneau ramuri tăiate din câmp. Iar cei ce mergeau înainte și cei ce veneau în urmă strigau: Osana, bine este cuvântat cel ce vine într numele Domnului. Facem și noi lucrul acesta? Cântăm și noi versul ăsta? Da. Când? La liturghie. În ce moment? Osana întru cei de sus. Da, bine este, exact la fel. Da. Osana, sfânt, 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 Domnul Sabaot, bine este cuvântat cel ce vine în numele Domnului. La ce moment al liturghiei? Este arătat nouă. Când oamenii, când dumneavoastră cântați în biserică acest vers, ce face preotul în altar? Pregătește Împărtășeană. Pregătește jertfa nesângeroasă. Vinul și pâinea și vinul sunt așezate pe sfânta masă și preotul rostește 2 rugăciuni, 3 rugăciuni de fapt, împărțite după cum merge dialogul între preot și strană. Și lucrul acesta, v-am spus întotdeauna că liturghia este o călătorie în viața Mântuitorului Hristos. Când dumneavoastră cântați, bine este cuvântat cel ce vine în numele Domnului, momentul acesta simbolizează intrarea Mântuitorului în Ierusalim. Preotul doar ce a ieșit cu Sfintele Daruri le-a prezentat în fața dumneavoastră. Atunci când pomenim pe episcop, pe cler, pe credincioși, pe cei bolnavi, pe eroi, pe ctitorii bisericii și așa mai departe. După ce îi pomenim pe toți și ne rugăm la Hristos, la Dumnezeu, ne rugăm lui Dumnezeu ca toți aceștia să intre în împărăția lui Dumnezeu, apoi preotul se întoarce, intră cu Sfintele Daruri în altar și le așează pe masă. Descoperă discul și potirul care au agnețul sau bucățica de pâine care simbolizează trupul lui Hristos, care simbolizează la momentul ăsta, pentru că la prefacere va deveni cu adevărat trupul lui Hristos. Și sângele din potir, vinul din potir, care la momentul acela reprezintă sângele care va fi prefăcut. Am o întrebare mică aici. Amin înseamnă așa să fie, nu? Da. Și în momentul în care, după ce preotul intră cu vasele, apoi începe acest dialog și dumneavoastră începe să cântați: bine este cuvântat cel ce vine în numele Domnului. Iar preotul la momentul ăla se pregătește să aducă jertfa. Exact cum s-a întâmplat în Sfânta Scriptură. Întâi Hristos a intrat în Ierusalim, nu? Procesiunea pe care preotul o face cu cinstitele daruri la acel moment. Iar apoi ce se întâmplă? După ce Hristos intră în Ierusalim, ce urmează să se întâmple? Va fi adus jertfă pe cruce. Exact ceea ce face preotul în momentul în care sunt prefăcute. Când sunăm din clopoțel în Sfântul Altar, atunci ăla este momentul prefacerii Sfintelor Daruri. Pâinea. Acesta este trupul meu care se pregătește. Exact.
Și imediat după ce preotul rostește, beți dintr-o acesta toți, mâncați, acesta este trupul meu și beți dintr-o acesta toți, apoi dumneavoastră cântați la strană, pe tine te lăudăm, pe tine te binecuvântăm. Iar preotul în altar se roagă încă o rugăciune și apoi invocă Duhul Sfânt și pâinea și vinul se preschimbă în trupul și sângele lui Hristos. Adică jertfa de pe cruce a Mântuitorului Hristos. Vedeți, toate acestea se leagă una cu alta și toate se leagă de Sfânta Scriptură. Și am vrut să punctez lucrul acesta pentru ca să știți. Și v-am spus, săptămâna trecută am amintit faptul că acest vers, bine este cuvântat cel ce vine în numele Domnului, îl cântăm și la începutul lutreniei. Este prima cântare, cei care veniți dimineața la începutul lutreniei, este prima cântare pe care o auziți cântată, pentru că sunt cei 6 psalmi înainte și partea introductivă. Deci, tot ceea ce se săvârșește în Sfânta Biserică are bază scripturistică și este întocmit, slujbele sunt întocmite în așa fel încât să-l poarte pe creștin în toată viața Mântuitorului Hristos, în toate momentele importante. Întrebări? Binecuvântată este împărăția care vine a părintelui nostru David, Osana întru cei de sus. Acest verset, binecuvântată este împărăția care vine a părintelui nostru David, este de asemenea de natură profetică. Cine a cucerit Ierusalimul? Romanii. Cine? Romanii. Nu. Cine? Nu, David a fost care a venit. David a cucerit, el e primul care a cucerit orașul Ierusalim și care și-a așezat capitala statului evreu, a așezat-o în Ierusalim. Și tot el a început proiectarea templului care avea să fie construit de către fiul său Solomon. Și pentru că David, marea parte a perioadei în care a condus regatul lui Israel a fost implicat în războaie, n-a putut să se ocupe de acest lucru, dar Solomon a terminat această dorință a părintelui său David. Deci, iarăși un element profetic. Binecuvântată este împărăția părintelui nostru David. Cei care cântau și care au observat acest lucru, cei care au văzut în Iisus, ei au văzut un eliberator, ca să fim sinceri, ei au văzut un eliberator politic. Îl văzuseră pe Lazar înviat din morți, văzuseră toate celelalte minuni pe care Hristos le-a săvârșit până la acel moment, dar încă ochii lor nu erau deschiși în așa fel încât să vadă în Iisus pe Mesia, cel pe care legea lui David și toți prorocii de până atunci îl profețiseră, dar nu ca un eliberator politic, ci ca un eliberator eminamente spiritual, eminamente duhovnicesc. Dumnezeu nu s-a interesat niciodată nu că nu s-a interesat dar nu a fost scopul principal al misiunii lui acela de a-i face pe oameni fericiți pe pământ, ci de a-i face pe oameni fericiți în viața care urmează. Pentru că aceasta, și am discutat săptămâna trecută pe larg, viața aceasta pământească este menită să ne pregătească pentru ceea ce urmează, care va fi fără de sfârșit. Și ajungem la templu. Și Iisus a intrat în Ierusalim și în templu și după ce s-a uitat la toate de jur împrejur, fiind vremea spre seară, a ieșit spre Betania împreună cu cei 12. Am spus data trecută că să vorbim un pic despre templu. Și deja am început. Primul templu a fost construit de regele Solomon în 7 ani.
Și a fost una dintre clădirile extraordinare ale lumii antice. Primul templu din Ierusalim a fost construit în jurul anului 960 înainte de Hristos. Templul lui Solomon. Am o întrebare, dacă nu vă supărați, părinte. De câte ori citesc Biblia, am impresia că David a vrut să construiască templu, iar Dumnezeu chiar i-a spus că îmi faci mie locuință pe pământ, eu care pământul mi este așternut picioarelor și... În fine, deci mie întotdeauna am impresia că se poate înțelege că a fost mai mult o dorință împlinită lui David? Nu, templul deja exista încă de pe vremea lui Moise. Ce e altceva cortul mărturiei dacă nu templul lui Dumnezeu? Iar templul lui Solomon este conceput după modelul cortului lui Moise. Ceea ce Dumnezeu i-a spus lui David este că nu era pentru el să-i construiască templul din Ierusalim, ci acest lucru va fi săvârșit de către fiul lui de Solomon. Bineînțeles că putem să, din punct de vedere spiritual, putem să spunem că, într-adevăr, unde e templul lui Dumnezeu? Am spus asta chiar la început. Templul lui Dumnezeu este inima omului. De aceea nu era, din punctul de vedere al lui Dumnezeu, nu era nevoie, într-adevăr, de clădiri. Dar, am mai spus-o, Dumnezeu întotdeauna se pleacă la dorințele noastre. Chiar și regatul lui Israel a apărut nu din dorința lui Dumnezeu, ci din dorința evreilor de a avea un rege. Deși Dumnezeu le-a spus, dacă vă alegeți rege, veți fi sclavii lui, vă va lua zeciuială, vă va lua... Haideți să citim un pic. Cartea 1 a Regilor. Cred că este... Numai o secundă să găsesc. 2 regi. 1 regi. – 310, da? Bun. Da, imediat. Capitolul 8. Okay. Capitolul 8, cartea 1 a Regilor. Și a fost că după ce Samuel a îmbătrânit, i-a pus pe fiii săi judecători peste Israel. Iată acum numele fiilor săi. Întâiul născut Ioil, iar numele celui de-al doilea era Abia. Aceștia erau judecători în Beer-Sheba. Dar fiii săi n-au umblat pe calea lui, adică a lui Samuel, și s-au dedat la pofta de bani și primeau daruri și judecau strâm. Iar bărbații lui Israel s-au adunat și au venit la Samuel în Rama și i-au zis: Iată, tu ai îmbătrânit, iar fiii tăi nu umblă pe calea ta. Așadar, pune acum peste noi un rege care să ne judece, așa cum e la alte neamuri. Lucrul acesta însă era rău în ochii lui Samuel, adică ei spuseseră: dă-mi un rege care să ne judece. Și Samuel i s-a rugat Domnului, iar Domnul a zis către Samuel: ascultați cu atenție. Ascultă glasul poporului și orice va grăi către tine, că nu pe tine te-au lepădat, ci pe mine m-au lepădat. Pentru că nu eu să domnesc peste ei. Așa cum s-au purtat ei cu mine, prin toate faptele lor, din ziua când i-am scos din țara Egiptului și până în ziua de azi, părăsindu-mă și slujind altor Dumnezei, tot astfel se poartă și cu tine. Acum însă ascultă de glasul lor, dar să le dai în față că martor și să le spui drepturile regelui care va domni peste ei. Iar Samuel a spus întreg cuvântul Domnului către poporul care îi cerea rege. Și le-a zis:
Iată drepturile regelui care va domni peste voi. Deci, vedeți, întotdeauna Dumnezeu le spune ceea ce se va întâmpla și le dă opțiunea de a alege. Vreți rege? Uitați ce se va întâmpla. Iată drepturile regelui care va domni peste voi. Pe fiii voștri îi va lua și îi va pune la carele sale și va face din ei călăreți și alergători înaintea carelor lui. El și îi va pune căpetenii peste sute și căpetenii peste mii și ca să-i secere holda și să-i adune bucatele și să-i meșterească uneltele de război și uneltele carelor lui. Pe fiicele voastre le va lua să-i fie mironosițe și bucătărese și brutărițe. El vă va lua țarinile și viile și livezile de măslin și le va da slugilor sale. Va lua zeciuială din semănăturile voastre și din viile voastre și o va da eunucilor săi și slugilor sale. Vă va lua slugile și slujnicele și cirezile voastre cele bune și asinii voștri și le va dișmui pentru treburile lui. Și în turmele voastre va lua zeciuială, iar voi veți fi slugile lui. Atunci în ziua aceea îți veți striga din pricina regelui pe care vi l-ați ales, dar Domnul Dumnezeu nu vă va auzi în zilele acelea, de vreme ce voi v-ați ales un rege. Vedeți? După alegere trebuie să urmeze și responsabilitatea alegerii făcute. Pe ce înțelegem noi este că evreii nu prea erau luminați așa la cap din moment ce li s-a spus ce va urma și au zis că nu, noi vrem rege, n-a rege acum. Așa este, dar vă întreb, noi suntem acum luminați? No, la fel facem și noi. Alegem și tragem ponoasele la ce alegem. Facem și noi. Poate tu. Ia auziți. Poporul însă n-a vrut să asculte de Samuel și i-au zis: nu, ci pune peste noi să fie rege. Atunci vom fi și noi ca toate neamurile. Regele ne va judeca, el va merge înaintea noastră și el va purta războaiele noastre. Da. Iar Samuel a ascultat toate cuvintele poporului și le-a grăit în auzul Domnului. Și a zis Domnul către Samuel: ascultă de glasul lor și pune-le un rege. Iar Samuel a zis către oamenii lui Israel să plece fiecare la cetatea sa. Deci, vedeți, acest lucru, acest păcat al neascultării, nu l-au făcut numai Adam și Eva. Nu l-au făcut numai Cain. Nu l-au făcut numai toți ceilalți care au urmat. Nu l-au făcut numai poporul israelitean care n-a ascultat de Dumnezeu, deși minunile care s-au întâmplat în fața ochilor lor au fost nenumărate și nevăzute, nemai întâlnite până atunci. Dar și noi facem același lucru. Noi știm că este Dumnezeu. Noi știm că avem poruncă să ne iubim unii pe alții, că avem poruncă să ascultăm de Hristos, că avem poruncă să ne respectăm unii pe alții, să nu ne judecăm unii cu alții și așa mai departe. Toate celelalte lucruri pe care le știm că sunt bune și că ne vor fi folositoare. Și cu toate acestea, la fel facem și noi. Ce a zis? Fericiți cei săraci cu Duhul, fericiți cei flămânzi și însetați de dreptate, că aceia se vor sătura. Fericiți cei milostivi și așa mai departe, toate celelalte fericiri. Fericiți suntem dacă facem lucrurile acestea, dar câți dintre noi le facem? Câți dintre noi ascultăm cu adevărat glasul lui Dumnezeu? Foarte puțini sau aproape deloc, poate. Încă o dată, asta nu înseamnă că nu e speranță pentru noi, ci înseamnă că trebuie întotdeauna să încercăm să ne punem nădejdea în Dumnezeu și să încercăm să urmăm exemplului de viață al Mântuitorului Hristos, care s-a rugat în grădina Ghețimani: fă, Doamne, să treacă paharul acesta de la mine, dar nu după voia mea, ci așa cum este voia ta. Și paharul a trecut. Dar cum a trecut? Ce a trebuit să facă Hristos? Să moară pe cruce. Și s-a supus voii Tatălui Său pentru ca noi să fim salvați. Vedeți?
oricare altul dintre noi ar fi spus hai să cădem la o înțelegere, nu? Haide să vedem cum facem să ne fie bine. Dar rezultatul n-ar fi fost același, ci întotdeauna Hristos a avut în vedere scopul final, ceea ce nouă ne lipsește. Vedeți și în pasajul acesta de la 1 Regi, capitolul 8. Dumnezeu le-a zis, aveți încredere în mine și lăsați-mă pe mine să vă conduc. Ei au zis, nu, dă-ne rege ca să ne judece el. Dar au pierdut din vedere faptul că regele, la rândul lui, și el va fi om. Atât David, Saul primul, care a fost primul rege, Saul întâi, apoi David, Solomon și toți ceilalți care au urmat, toți au avut greșeli. Ba, foarte mulți dintre ei au murit chiar departe de Dumnezeu. Saul a înnebunit până la urmă. Deși, dacă citiți capitolele următoare, 9, 10, 11, Saul era un om virtuos, ba chiar spune în capitolul 9 parcă că Duhul Sfânt s-a pogorât peste Saul, vorbind de Saul. Duhul Sfânt s-a pogorât peste Saul și la un moment dat chiar a prorocit. În drumul lui spre coroana de rege, regele Saul a prorocit. Adică Dumnezeu era cu el. Dar încet s-a depărtat de Dumnezeu. Și mai bine spus, a încetat să mai asculte de glasul lui Dumnezeu. Și a început să facă voia lui. A început să-l urască pe David, care, un tânăr războinic fiind, l-a omorât pe Goliat. Era un flăcău când l-a omorât pe Goliat. Și poporul a început atunci să strige despre David, că este cel mai puternic, și Saul s-a umplut de invidie și de mânie și l-a prigonit pe David. Și așa mai departe. Apoi, până la urmă, a înnebunit. Și a fost îndepărtat de la scaunul regal. Și a venit David, care la rândul lui a greșit. Am vorbit săptămânile trecute, nu, despre greșeala, despre păcatul omorârii și al desfrânării cu o femeie care nu era a lui. Adică cu soția prietenului lui cel mai bun. Și Dumnezeu a lucrat și cu David, care până la urmă s-a pocăit. Și este singurul care a murit slujind lui Dumnezeu și ascultând de poruncile lui Dumnezeu. În rest, și Solomon, la început, cel mai înțelept, cel mai bogat dintre regii lui Israel, cel care a construit templul lui Dumnezeu, dar până la urmă a murit în păcatul desfrânării și el, al plăcerilor trupești, pentru că și-a făcut un harem de soții, ceea ce era interzis în societatea. Aici cred că ar fi bine de subliniat că, iarăși, bunătatea lui Dumnezeu, cum Dumnezeu însuși a căutat rege poporului, și cu Saul și cu David, deci s-a preocupat să aleagă dintre cele mai bune suflete, cum ar veni, ca rege, când putea să lase... A ales persoanele, într-adevăr, persoanele care erau croite, să spunem, pe acest calapod. Că nu oricine poate să fie conducător, nu oricine poate să fie rege. Și așa este, Dumnezeu a lucrat întotdeauna, v-am spus și data trecută când am vorbit despre cum se întâmplă voia lui Dumnezeu. Și spuneam că Dumnezeu în continuu își alterează planurile lui ca să lucreze cu slăbiciunile noastre. Sau alegerile noastre creează probleme pe care Dumnezeu trebuie să le rezolve pentru noi. Și să facă în așa fel încât să ne dea posibilități să ne deșteptăm, să ne dăm seama ce s-a întâmplat, să ne dăm seama de greșeală, dar apoi să ne și pocăim pentru ea, adică să ne cerem iertare, să ne pară rău. Așa cum a făcut David. Și de la el avem
Ce avem de la David? Psalmii. Psalmii. Și mai cu seamă Psalmul 50, care este psalmul omului care se pocăiește prin excelență. Ok, deci vorbeam de templul din Ierusalim, a fost făcut după modelul cortului mărturiei. Cortul mărturiei este locașul pe care Moise l-a pregătit pentru ca să se aducă jertfele în legea Vechiului Testament, jertfele către Dumnezeu. Și Solomon a ridicat acest templu în jurul anului 960 pe locul în care tradiția spune că erau pomii aceia ai cunoștinței binelui și răului și al vieții fără de moarte. Pe dealul din Ierusalim, dealul Moria, parcă se cheamă. Templul lui Solomon a fost distrus de babilonieni vreo 400 de ani mai târziu. În 586 mi se pare că babilonienii au cucerut Ierusalimul și l-au demolat, l-au distrus complet, inclusiv templul. Iar evreii au fost strămutați în robia babiloniană, iar vreo 200 și ceva de ani mai târziu, sub regele Cirus cel Mare, Cirus I, au primit permisiunea să se reîntoarcă în Țara Sfântă și chiar au primit fonduri și au reconstruit templul din Ierusalim. Pe locul fostului primului templu, iar apoi, cu puțin înainte de nașterea Mântuitorului Hristos, templul acesta a fost restaurat de regele Irod cel Mare, Irod cel care a căutat să-l omoare pe Hristos. Și spun izvoarele istorice că această clădire era până la acea vreme una extraordinar de frumoasă și una dintre minunile ingineriei chiar până în zilele noastre. Pentru că Irod a construit un zid de 600 de metri pe o parte, cu vreo 250 de metri lățime. Am cercuit acest deal și a pus o placă peste în acest zid și deasupra a fost reconstruit templul. Iar materialele folosite și au fost de o frumusețe extraordinară. Interiorul era placat cu foițe de aur, stâlpii de la intrare erau din aramă curată, iar altarul tot era din aur masiv. Și erau 2 heruvimi foarte mari cu aripile dintr-o parte până în alta a încăperii altarului din aur masiv. O cheltuială extraordinară pe care Irod a făcut-o și, din păcate, templul acesta n-a rezistat decât aproape 100 de ani, pentru că a fost dărâmat iarăși de romani în anul 70. Din punct de vedere al arhitecturii, templul avea 3 părți. O curte mare în care puteau să intre oricine. Un atrium se chema. Apoi erau 12 trepte. Cei care citiți din Psaltire, este catisma a 17-a, catisma 18-a, are 12 psalmi. Și acești psalmi erau citiți fiecare pe cât o treaptă. Cei care mergeau la templu să aducă jertfe foloseau aceste rugăciuni în practica curentă
pentru a se pregăti să intre în templu și să aducă jertfele respective. Și fiecare treaptă avea câte un psalm desemnat și se citeau aceste 12 trepte, iar apoi intrarea în templu se făcea, era o poartă maestoasă, chiar așa se numea, poarta frumoasă. Și acolo era intrarea în templu propriu-zis, unde nu puteau să intre decât evreii, cei de neam evreu. Romanii și grecii și celelalte popoare nu aveau acces acolo. Și în templu, iarăși, era o încăpere ca o curte unde era altarul de jertfă, acolo unde se sacrificau animalele. Era un cazan mare cu apă, din care se scotea apă și se folosea la spălările ritualice. Înainte să aducă rugăciuni, v-am spus că evreii se curățeau și spălau mâinile și picioarele, așa cum a făcut și Hristos la cina cea de taină. Toate acestea fac parte din ritualul aducerii jertfelor la templu. Și Hristos le-a urmărit îndeaproape. Iar apoi construcția propriu-zisă a templului avea două camere. Una mai mare, în care intrau preoții și leviții, adică cei care aveau grijă de ce se întâmpla acolo, și altarul propriu-zis sau Sfânta Sfintelor, în care nu intra decât arhiereul o singură dată pe an. Așa, vă aduceți aminte cum s-a întâmplat când s-a născut Ioan Botezătorul, ce a făcut Zaharia. El este cel care a intrat și a tămâiat altarul și în altar l-a văzut pe Arhanghelul Gabriel, care i-a spus ce avea să se întâmple, că soția lui va naște un fiu, iar el n-a crezut și a ieșit afară. Poporul îl aștepta să iasă afară, iar el a ieșit din altar mut. Și deci în altarul în care se păstra chivotul legii, adică cutia aceea făcută de Moise în care se păstra mană adunată din pustie, tablele legii și toiagul lui Aaron, fratele lui Moise, cel care o drăslise atunci când evreii se îmbolnăviseră și mureau pe capete, cei care se uitau la bățul lui lui Aaron, se vindecau. Iar acest toiag al lui Moise îl simbolizează pe Mântuitorul Hristos, care este Cel ce va aduce vindecare sufletelor noastre. Acesta este în mare templul din Ierusalim. Era un ansamblu extraordinar, așa cum v-am spus, și foarte multe lume venea de peste tot ca să-l vadă. Se pare că era una dintre minunile arhitectonice ale antichității. Părinte, nu vreau să țin studiul biblic în loc, deci dacă e, putem discuta altă dată, dar aveam o întrebare despre jertfe. Când a apărut pentru prima oară noțiunea de a jertfi Domnului? Știu că a fost Cain și Abel, care a fost pronunțat cuvântul de jertfă, dar nu știu dacă puteți să ne spuneți mai mult despre de unde noțiunea de jertfă, conceptul de jertfă. În templul din Ierusalim era desemnat pentru acest lucru, pentru a aduce jertfă lui Dumnezeu. Și ideea de jertfă este scripturistică, așa cum a spus și Cristi, o întâlnim încă în capitolul 4, dacă nu mă înșel, nu? Al cărții Facerii. Ia să mergem și să vedem. Capitolul 4. Cain și Abel. Adam a cunoscut-o pe Eva, femeia sa, și ea zămislind l-a născut pe Cain și a zis: am dobândit om de la Dumnezeu.
și l-a mai născut pe fratele său Abel. Abel era păstor de oi, iar Cain lucrător de pământ. Și a fost că după un timp, Cain a adus din roadele pământului jertfă lui Dumnezeu. Aceasta este prima mențiune a acestui lucru, a jertfirii către Dumnezeu. Ce este jertfa către Dumnezeu? Din punctul nostru. Aici iarăși o chestie de jertfa nu este o, cum să spun eu, a arde complex, ci iarăși o împărțire la ceilalți oameni, nu? Adică în numele lui Dumnezeu, nu? Deci, dacă vorbim aici în ce spune Cartea Facerii, Cain a adus din roadele pământului jertfă lui Dumnezeu și a adus și Abel din cele întâi născute al oilor sale și din grăsimea lor. Și Domnul a căutat spre Abel și spre darurile lui, dar spre Cain și spre darurile lui n-a căutat. Și s-a umplut Cain de mânie și fața era posomorâtă și Domnul Dumnezeu i-a zis lui Cain: de ce te-ai mâniat și de ce ți este fața posomorâtă? Dacă tu faci bine, nu vei fi oare bine primit? Dar de nu faci bine, păcatul stă pitit la ușă. Pe tine te poftește, dar tu caută și fii stăpân. Și Cain a zis către Abele său să ieșim la câmp. Deci, jertfa este o ofrandă către Dumnezeu. De ce avem nevoie să-i aducem ofrandă lui Dumnezeu? Pentru că suntem păcătoși, pentru că am greșit. Pentru că jertfa încă iată de la început, este o modalitate a omului de a încerca să-L înduplece pe Dumnezeu, să-i asculte rugăciunile. Este de asemenea o încercare a omului de a se apropia de Dumnezeu. Și Dumnezeu, încă din jertfa lui Cain și a lui Abel, spune cum trebuie să fie adusă jertfa. Pentru că ce îi spune lui Cain? După ce Cain s-a umplut de mânie și fața era posomorâtă, Domnul Dumnezeu îi spune: de ce te-ai mâniat și de ce îți este fața posomorâtă? Dacă tu faci bine, nu vei fi oare bine primit? Cu alte cuvinte, dacă aduci jertfă așa cum trebuie, jertfa ta va fi primită și a ta va fi primită. Dar ceva era greșit la Cain. Dar de nu faci bine, păcatul stă pitit la ușă, pe tine te poftește, dar tu caută să-i fii stăpân. Deci Dumnezeu îi spune de la început, ca să avem o relație, tu trebuie să fii fără păcat, să fii curat, să aduci jertfă lui Dumnezeu în curăție. Și atunci Dumnezeu va privi la jertfa, la fel ca și la noi. Spunem mereu că ne pregătim de Sfânta Liturghie, care este jertfa pe care noi o aducem. Jertfa duminicală pe care noi o aducem lui Dumnezeu este Sfânta Liturghie. Vinul și pâinea pe care dumneavoastră le aduceți la biserică se transformă în trupul și sângele lui Hristos prin pogorârea Sfântului Duh. Iar apoi Dumnezeu ni le împarte înapoi. Ni le dă înapoi ca noi să-L cunoaștem mai bine. Și cei care vin și se împărtășesc trebuie să fie pregătiți. Trebuie să încearce măcar să se curățească, să se pregătească de întâlnirea cu Dumnezeu. Și de-aia spune preotul mereu că un om care vine la împărtășanie trebuie să fie împăcat cu cei din jurul lui, să nu poarte dușmănie, să nu fie supărat cu cineva, să nu fie mânios pe cineva, să trăiască în curăție cu soția lui și așa mai departe, toate celelalte care ne fac să fim oameni virtuoși. Dumnezeu asta cere de la noi, ca inima noastră să fie curată și atunci și jertfa noastră va fi bine primită. Și jertfele, deci de aici vine ideea de jertfă. Omul a căzut și Dumnezeu nu l-a părăsit complet. Iar omul încearcă prin jertfă să împace pe cât posibil sau să repare pe cât posibil ceea ce s-a stricat prin păcat. Prin păcatul pe care tot omul îl face. Nu? Și Dumnezeu ne spune, spunându-i lui Cain, că dacă inima noastră nu este curată, atunci nici jertfa noastră nu va fi primită.
Și ăsta este iarăși un adevăr scripturistic pe care noi trebuie să-l cunoaștem și să-l punem în practică. Deci, orice fel de jertfă am aduce, milostenie, voluntariat, eu știu, orice alte activități pe care le putem numi ca jertfe sau ca fapte bune pe care le facem. Banii, nu? Banii care donăm la biserică, nu? Banii pe care îi donăm la biserică, timpul pe care îl donăm venind la biserică, timpul pe care îl donăm în timpul slujbelor, care este tot o jertfă pe care noi o aducem lui Dumnezeu. V-am spus de multe ori la predică, timpul pe care dumneavoastră îl parcurgeți conducând de acasă până la biserică este o jertfă pe care o aducem lui Dumnezeu. Și de aia trebuie să fie, jertfa trebuie să fie benevolă, să fie adusă cu bucurie, pentru ca să fie bine primită, conform adevărului scripturistic, pentru că altfel Dumnezeu ne va spune și nouă ca și lui Cain: de ce ai fața posomorâtă și ai grijă că păcatul stă ascuns la ușă și nu-l vezi? Iar păcatul te vrea. Sau, cu alte cuvinte, firea ta vrea să păcătuiască. Dar tu, ce îi spune, cum termină Dumnezeu? Dar tu trebuie să fii stăpân. La fel cum Adam și Eva n-au putut să fie stăpâni pe ei înșiși și au plecat urechea la ceea ce le-a spus diavolul. La fel a făcut și Cain, pentru că plin de mânie l-a luat pe fratele lui și l-a omorât în câmp. Și merge mai departe. Ce spune după ce l-a omorât? Și Cain a zis către Abel, fratele său, să ieșim la câmp. Și a fost că în câmp, în timp ce erau ei pe câmp, Cain s-a aruncat asupra lui Abel, fratele său, și l-a omorât. Și a zis Domnul Dumnezeu către Cain: unde este Abel, fratele tău? Iar el a zis: nu știu, nu cumva sunt eu paznicul fratelui meu? Și a zis Domnul: ce ai făcut? Glasul sângelui fratelui tău strigă către mine din pământ. Și acum blestemat să fii de pământul ce ți-a deschis gura ca să primească din mâna ta sângele fratelui tău. Când vei munci pământul, el nu-ți va mai da puterea lui. Rătăcitor vei fi și fugar pe pământ. Ce era Cain? Ce era Cain când a... Agricultor. Era agricultor. De animale. Nu. Nu, era agricultor. Era cu cultivarea pământului. El a adus roadele pământului jertfă lui Dumnezeu. Adică lucrul cu care se ocupa. El era agricultor. Și Dumnezeu îi spune că pământul va fi blestemat pentru el. De ce? Odată pentru că l-a omorât pe fratele lui, a doua oară pentru că a ascuns, pentru că n-a fost cinstit. N-a spus adevărul, ci s-a ferit. Și aici e o similitudine foarte, foarte puternică între Adam și Eva, cum tot așa a încercat să-l îndrume spre a se confesa. Așa și pe Cain i-a dat șansa de a se reabilita, dar el nu. Dumnezeu întotdeauna ne spune ce se întâmplă, pentru că El știe și ne dă posibilitatea. Ce ai făcut? Îi spune lui Cain. Iar Cain spune: n-am făcut nimic. Ce, sunt eu, am eu grijă de frate meu, trebuie să știu eu unde e el în tot timpul? Nu știu, tu ești Dumnezeu, tu l-ai făcut, tu trebuie să știi. Dar... Cum? Dumnezeu i-a dat opțiunea să greșească încă cu ceva. În afară de asasinat, mai era și minciuna. Deci, na. Păi, Dumnezeu i-a dat posibilitatea să-și repare greșeala, nu i-a dat posibilitatea să mai facă încă greșeală. Cunoscându-l că e panoramă și trebuia să se aștepte. Da. Vedeți, așa lucrează Dumnezeu. Aș nu s-are departe de trunchi. Cum? Aș că nu s-are departe de trunchi. Cain a fost băiatul lui Adam. Da. Da, acum vezi, și Abel a fost băiatul lui Adam. Și cu toate astea, jertfa lui a fost bine primită. De ce? Pentru că era drept. Pentru că inima lui era acolo unde trebuia și Dumnezeu i-a primit jertfa. Iar Cain s-a umplut de invidie din cauza că jertfa lui Abel a fost primită. El nu s-a uitat la ceea ce se întâmplă în el însuși.
și și-a îndrumat energia către ceea ce îi se întâmplase fratelui său. Și asta e invidia, asta facem și noi lucrul ăsta de multe ori, nu? În loc să ne preocupăm de ceea ce se întâmplă în grădina noastră, încercăm să ne justificăm greșelile, păcatele, câteodată chiar și faptele bune pe care le facem, le justificăm în funcție de ceilalți oameni și nu de Dumnezeu. Nu-L punem pe Dumnezeu în centru, ci ne raportăm la ceilalți oameni. Și atunci vedem că oamenii nu sunt egali. Unii sunt mai frumoși, alții sunt mai înalți, alții sunt mai plinuți, alții sunt mai slabi, alții sunt cu ochii verzi, alții cu părul blond și așa mai departe. Suntem diferiți. Și dacă ne uităm la lucrurile astea, e aproape imposibil ca invidia să nu pună stăpânire pe noi. Și noi trebuie să ne raportăm mereu la Dumnezeu. Asta ne cere Dumnezeu. Cu alte cuvinte, este o invitație la o privire introspectivă a ceea ce suntem noi, ceea ce putem noi fi înainte de a judeca și de a judeca pe alții și de a privi la ceea ce au și ce fac ceilalți. Ca să ne întoarcem la Marcu, vă aduceți aminte de două pasaje. Unul când au venit copiii la Iisus. Ce au făcut apostolii? I-au zis, plecați de aici că ce ați mai venit și voi. Avem noi lucruri importante de discutat aici. Ce a făcut Hristos? S-a supărat rău și i-a mustrat, i-a certat pe apostoli. Și le-a zis, ce faceți? Nu înțelegeți nimic. Eu pentru ăștia am venit. Pentru sufletele lor, pentru cei care sunt neajutorați. Și de fapt toți suntem neajutorați, nu? Dar câteodată starea socială, starea financiară în care ne aflăm, starea chiar psihică în care ne aflăm, de multe ori ne îndreptățește în ochii noștri că noi suntem ceva diferit față de alții. Suntem mai aproape, eu știu, de ceea ce ar trebui să fie un om cu adevărat. Și de multe ori lucrurile astea se destramă într-o clipă. Vedeți, săptămâna asta, sau săptămâna trecută, la un meci de fotbal, un jucător de 29 de ani a căzut jos și a făcut stop cardiac. În floarea vârstei, în unul dintre cei mai în vogă fotbaliști, a căzut, i-a crăpat inima și aproape să moară. De fapt, din câte am înțeles, a leșinat, a fost inconștient câteva minute sau secunde, nu știu, apoi și-a revenit. 29 de ani. Nu suntem în control niciodată, decât în măsura în care ne raportăm la Dumnezeu. Dar dacă siguranța noastră este dată de statutul social, de statutul financiar, de orice alte criterii la care vă puteți gândi, atunci siguranța noastră este falsă și se poate demola într-o clipă. Dar siguranța noastră întotdeauna e la Dumnezeu. De-aia le-a spus Dumnezeu evreilor, nu vă alegeți rege, lăsați-mă pe mine să vă conduc eu. De-aia au zis, nu. Chiar dacă o să se întâmple chiar dacă drepturile regelui sunt atât de drastice din punctul nostru de vedere, adică pentru noi, pentru că noi o să suportăm ceea ce îi se cuvine regelui, lasă să fie el să ne judece pe noi. Adică un om să ne judece pe noi, nu Dumnezeu, care este creatorul sufletelor și al trupurilor omului. Și greșeala asta, știu că atunci când citim din Sfânta Scriptură, primul lucru este, dar ce proști au fost evreii ăștia, ce tântălăi, ce înculiați și înculți, că n-au înțeles. Totuși, același lucru, aceeași greșeală, aceleași păcate le facem și noi zi de zi. Și tocmai de asta este importantă citirea Scripturii zilnic. Pentru ca
să fim întotdeauna conectați la realitate. Realitatea este că omul nu este în control, decât, așa cum am spus, dacă este în legătură cu Dumnezeu. Samuel, prorocul lui Dumnezeu. Lasă-mă un pic să termin ideea și apoi ascult, Cristi. Numai un minut. Samuel, care a fost de mic închinat lui Dumnezeu. Știți cum s-a născut Samuel, nu? Mama lui, Ana, era stearpă, adică nu putea să nască. Și s-a rugat atât de mult, ani de zile s-a rugat pentru ca Dumnezeu să-i dea un copil. Și la un moment dat s-a dus la cortul acesta, nu era încă templul, la cortul mărturiei, cortul unde se aduceau jertfele, și s-a rugat cu ochi în lacrimi. La fel ca și Elisabeta, la fel ca și Ana, mama Sfintei Fecioare Maria. Și atunci Dumnezeu i-a răspuns și i-a dat un fiu. Iar promisiunea a fost aceasta: dacă tu îmi vei da un copil de parte bărbătească, eu ți-l voi aduce să crească aici în templu, în biserică. Și după ce l-a născut și după ce l-a înțărcat, l-a adus la templul lui Dumnezeu și a crescut acolo împreună cu preotul legii, cu preotul din vremea aceea, care se chema Eli sau Eli. Și acesta l-a învățat și l-a crescut așa cum trebuia și Samuel a ajuns plăcut în ochii lui Dumnezeu pentru că a făcut întotdeauna voia lui Dumnezeu și a fost întotdeauna supus. Și apoi Dumnezeu a început să vorbească cu el. Și astfel a devenit, spune Sfintele Scripturi, iubitul lui Dumnezeu, Samuel. Samuel l-a ales pe Saul să fie rege. Samuel, cu ajutorul lui Samuel, a fost ales primul rege al evreilor și așa mai departe. Acesta a făcut voia lui Dumnezeu. Dar Saul, deși la început s-a supus voii lui Dumnezeu, există chiar la începutul domniei lui Saul, unii dintre evrei se uitau cu invidie la Saul și au zis: l-a adus pe ăsta Samuel să ne conducă el. Nu o să poate să ne conducă. Și după ce i-a bătut pe filisteni și a fost inaugurat ca și rege al lui Israel în mod oficial, Samuel a zis: ăștia care v-ați împotrivit, veniți să fiți omorâți. Și Saul a zis: nu. Au murit destul filisteni astăzi niciun israelian nu va muri. Și i-a iertat. Adică a făcut voia lui Dumnezeu, dar apoi încet s-a depărtat și a murit, așa cum am spus, departe de Dumnezeu. Deci, vedeți, legătura noastră cu Dumnezeu se face în interiorul nostru. Și noi suntem cei care răspundem sau nu răspundem. Răspundem pentru o perioadă, apoi ne depărtăm, dar Dumnezeu întotdeauna ne dă posibilitatea să ne reîntoarcem. Și asta este de fapt jertfa pe care Dumnezeu o vrea de la noi. Ca inima noastră să fie întotdeauna curată. Inima noastră să fie întotdeauna gata să primească ceea ce Dumnezeu are să împartă cu noi. Nu numai în viața viitoare, ci și în viața de acum. Da, Cristi. Cristi, te ascult. A plecat. Da, păi asta e mai mult îmi dau seama că e mai mult un element de confesie asta dar de câte ori pun mâna pe Biblie și trebuie să recunosc că Lenea mă face să destul de rar, dar de câte ori pun mâna pe Biblie, parcă oarecum cu teamă pun, pentru că de fiecare dată rămân așa cu nu neapărat cu un gust amar, dar îmi dau seama cât de departe sunt, cât de păcătos sunt și atunci stau și mă gândesc, singura parte bună când citesc din Biblie că conștientizez faptul că nu prea urmez eu calea care trebuie și îmi pare rău. Nu trebuie să fie, citirea Sfintei Scripturi nu trebuie să fie un element de descurajare sufletească, ci din contră, de zidire, pentru că întotdeauna la un element negativ
apare și un element pozitiv. Întotdeauna în Sfânta Scriptură, dacă avem pe Iacov înainte să devină patriarh, îl avem și pe Iacov după ce l-a cunoscut pe Dumnezeu și după ce și-a reparat greșelile lui. La fel și Moise înainte, la toți. Viața noastră, e bine să conștientizăm faptul că greșim, faptul că nu umblăm în căile lui Dumnezeu, dar în același timp Sfânta Scriptură, citită cu atenție și citită constant, ne poate pune pe drumul cel bun, pentru că avem exemplele pozitive. Petru, ce a făcut? S-a lepădat de Hristos, a cântat cocoșul, ce a făcut? S-a dus și a plâns și apoi s-a întors la Dumnezeu și Dumnezeu l-a primit. Nu? I-a zis: Petre, mă iubești? Te iubesc, Doamne, paște oile mele, de 3 ori. A 3-a oară Petru, un pic mâhnit că l-a întrebat de 3 ori, a zis: Doamne, Tu știi toate, Tu știi că eu te iubesc. Păstorește oile mele. Și Petru a făcut lucrul ăsta după aia, fără să cârtească și fără să se mai îndoiască. Și Dumnezeu ce a făcut? L-a așezat stâlp al bisericii lui. Nu? La bisericile care sunt pictate și terminate așa cum trebuie, cine stau în stânga și în dreapta intrării, chiar în afară, înaintea intrării în biserică? Petru și Pavel. Ei sunt cei 2 stâlpi ai bisericii lui Hristos. Și Pavel la fel. Ce a făcut Pavel? A fost unul dintre cei mai mari prigonitori, nu prigonitori, ci ucigași de creștini chiar. Mulți creștini au murit de sabia lui Saul, adică a lui viitorului Pavel. Și Dumnezeu l-a primit. Mai mult decât atât, l-a făcut apostolul neamurilor. Jumătate din Scriptura Noului Testament este scrisă de acest apostol Pavel. Și Dumnezeu l-a primit pentru că el s-a întors cu adevărat. La fel și noi, să nu vă descurajați atunci când citiți Sfânta Scriptură, când vedeți că sunteți departe, ci din contră să vă umpleți de energie ca să ajungeți acolo unde trebuie. Și așa este, Sfânta Scriptură trebuie să ne fie un ghid duhovnicesc, care să ne întoarcă la Dumnezeu. Și lucrul ăsta se întâmplă. Se întâmplă dacă îl punem în practică. Și e greu să ne găsim timp și de Scriptură, și de rugăciune, și de mers la biserică. Dar vedeți că fără asta nu putem. Nu putem pentru că uităm. Omul uită foarte ușor ce trebuie să facă. Mai devreme, pentru că ne-ați descris arhitectonica templului lui David, ne-a spus că aveau 12 trepte pe care se cântau rugăciuni. Da. Cum erau cântările? Erau un fel de incantație, așa? Ce fel erau? Dă-și-mi o psaltire, te rog. Erau psalmii lui David. Imediat am să vă citesc. Am în bibliotecă, acolo e aia mare. E o psaltire mare. Imediat am să vă citesc. Psaltirea este cartea pe care a scris-o David. În anumite faze ale vieții lui, David era un poet și știți că a apărut în Scriptură cântând la harpă. Și asta liniștea pe regele Saul, care începuse să se îmbolnăvească. Și David cântând la harpă, îl liniștea. Cred că întrebarea mea face sens în ideea că și noi cântăm și cântările astea bizantine cuprind un registru foarte, foarte larg de frecvențe și vibrații. Și asta era meu interes, curios. Da, haideți să vă citesc, o să vă citesc numai 2 și apoi puteți să mai citiți dumneavoastră.
deci spuneam, psaltirea care are cuprinde 150 de psalmi ai lui David. Este împărțită pentru motive liturgice în 20 de catisme se cheamă, adică în 20 de grupuri de psalmi. Iar acestea se împart la rândul lor în 3. Fiecare catismă are 3 părți. Psaltirea toată are 20 de catisme. Cântările treptelor sunt cuprinse în catisma a 18-a, adică de la psalmii 119 până la psalmii 132, parcă. Da. Psalmii de la 119 la 132. Și puteți să-i citiți dumneavoastră din scripturile dumneavoastră. Dar haideți să citim unul, de la prima și de la a doua. Către Domnul când m-am necăjit, am strigat și m-a auzit. Doamne, izbăvește sufletul meu de buze nedrepte și de limba vicleană. Ce se va da ție și ce se va adăuga ție spre limba vicleană? Săgețile celui puternic sunt ascuțite cu cărbuni pusnicești. Vai mie că nemernicia mea s-a îndelungat, sălășluitul m-am cu sălașele lui Chedar. Nu e cea mai potrivită traducere. Mult a nemernicit sufletul meu. Cu cei ce urau pacea, eram făcător de pace. Când gream lor, se luptau cu mine în zadar. Asta e prima. Care are... Deci, vedeți, evreii când se duceau la templu, când se pregăteau să aducă jertfele lor, știau că pentru păcatele lor, pentru sufletele lor aduc jertfe. Cu toate astea, când îl așteptau pe Mesia, îl așteptau pe unul care să-i scoată dintr-o robie politică. Vedeți, aici este antiteza înțelegerii fariseilor, mai cu seamă, a celor care ghidau spiritual pe popor și înțelegerea autentică a legii lui Moise, care era una eminamente spirituală. Întotdeauna sufletul omului a fost în centru. Și toate poruncile date de Dumnezeu lui Moise aveau în vedere curățirea sufletului omului. A doua zice așa, a doua treaptă. Ridicat am ochii mei la munți, de unde va veni ajutorul meu. Ajutorul meu de la Domnul cel ce a făcut cerul și pământul. Să nu dai într-o clătinare piciorul tău, nici să dormiteze cel ce te păzește. Iată, nu va dormita, nici nu va adormi cel ce păzește pe Israel. Adică Dumnezeu nu o să doarmă păzindu-l pe Dumnezeu. Domnul te va păzi pe tine, Domnul este acopărămânție peste mâna ta cea dreaptă. Ziua soarele nu te va arde, nici luna noaptea. Domnul te va păzi pe tine de tot răul, păzi va sufletul tău Domnul. Domnul va păzi intrarea ta și ieșirea ta de acum și până în veac. Și o să vă rog să citiți dumneavoastră următorii 9-10 psalmi din aceste cântări ale treptelor. Deci evreii când ajungeau la intrarea templului începeau să se roage și toate grijile lumești trebuiau să fie lăsate deoparte și se pregăteau ca să se întâlnească cu Dumnezeu. Acum vom vedea săptămâna viitoare că, vedeți, Iisus a intrat în templu, s-a uitat, cum spune, stați să dau înapoi la Marcu. În versetul 12 spune: și a intrat Iisus în Ierusalim și în templu. Și după ce s-a uitat la toate de jur împrejur, fiind vremea spre seară, a ieșit spre Betania împreună cu cei 12. Hristos a uitat cu atenție la ce se întâmplă în templu. Și ce era templu pentru Iisus? Casa de rugăciune a Tatălui. Suntem jumate adevărat. Ce era templu pentru Sufletul Iisus? omului. Nu. Sufletul omului. Nu, mă refer acum la templul din Ierusalim, clădirea templului în care el a intrat și a observat ce se întâmplă. El așa spune, casa Tatălui meu. Da, dar Era un loc în realitate era chiar casa lui. Pentru că cine e Iisus? Dumnezeu. Dumnezeu. Casa
el spune așa pentru ca să nu se declare el pe sine însuși Dumnezeu. N-avea cum să facă lucrul ăsta. Ci cei care urmau să creadă în Iisus trebuiau să o creadă din propria lor dorință, folosindu-și liberul arbitru, nu el să o exclame public. Și el spune și din smerenie, casa tatălui meu ați făcut o casă de tâlhari, dar era de fapt casa lui, el se uita la templu ca la casa lui și ce se întâmpla acolo era ca și cum unul dintre noi ar lăsa casa lui pe mâna cuiva și când va fi venit înapoi ar fi găsit o bordel, de exemplu, sau orice altceva, un magazin, să spunem. Da. Asta vedea Iisus și asta l-a și supărat. Pentru că ceea ce se întâmpla în templu era total împotriva chiar a prevederilor din Pentateuch, adică din cărțile care explică ce trebuie să se întâmple în casa de rugăciune și în casa în care locuia Dumnezeu. Evreii făcuseră Irod, care era un politician deosebit. El a ajuns la putere, a ajuns rege de fapt în Iudeea, fără să fie îndreptățit spre acest lucru. Dinastia Hasmoneilor, care domnise secolele 2 și 1 înainte de Hristos, a fost îndepărtată de acest Irod. Mai mult decât atât, pentru ca să-și legitimeze dorința de a fi rege, s-a însurat cu prima lui soție, care era fiica ultimului rege Hasmoneu. Și imediat după ce a ajuns rege, cu ajutorul romanilor, în timpul lui Marc Antoni, Irod și-a omorât atât soția, care era din vechea dinastie a Hasmoneilor, cât și primii 2 copii. De asemenea, tocmai ca să elimine orice legitimitate a acestei dinastii la tronul regal din Ierusalim. Deci, Irod era un om politic bun și pusese stăpânire pe tot ceea ce însemna Israel. Este numit Irod cel Mare pentru că, într-adevăr, a dezvoltat foarte mult atât economia, cât și infrastructura societății iudaice și a construit acest templu deosebit în Ierusalim, pe locul vechiului templu, al doilea templu construit, și prin câteva mașinațiuni politice pusese stăpânire și pe Sinedriu, adică avea influență și asupra Sinedriului. În primul rând, a omorât 30 de membri ai Sinedriului vechi în momentul în care a ajuns rege, ceea ce ne face mai puțin necredibilă povestirea în Evanghelia lui Marcu, care spune că Irod a omorât 14.000 de copii ca să-l găsească pe cel care trebuia să fie rege peste Israel. Cu atât mai mult cu cât el își omorâse proprii lui copii, tocmai ca aceștia să nu cumva să-i amenințe domnia în regatul lui Israel. Și când a construit acest templu în Ierusalim, Irod a făcut din el și un bun marketplace. Era un complex mare în care se făceau foarte mulți bani. Veneau evrei din toate colțurile lumii, erau comunități mari de evrei în Roma, în toate cetățile de pe estul Mării
Mediterane și nord-estul Mării Mediterane. Erau comunități în toată Asia Mică, ceea ce e Turcia astăzi, în Alexandria, am spus, și în toate orașele mari ale Imperiului Roman și chiar și în afara lui erau comunități mari de evrei. Și se spune că în Alexandria, în timpul în care a trăit Mântuitorul Hristos, 40% din populația Alexandriei era de origine evreiască. 40% dintr-un oraș de 3-4 milioane de locuitori. Și deci Irod a știut să facă în așa fel încât să producă și bani cu acest templu, care în mod normal era dedicat aducerii jertfelor către Dumnezeu. E 9:30. Haideți să ne oprim aici. O să continuăm data viitoare. Vă rog să citiți un pic ceea ce urmează pentru ca să putem să ne mișcăm nițel mai repede. Mai aveți ceva întrebări pentru astăzi? Vreau să vă mulțumesc, Părinte, că v-am dus de la începutul Bibliei până la sfârșitul Bibliei, cred că de 20 de ori până acum, și ați avut răbdare cu noi. Mulțumim din suflet. Da, nu, trebuie să facem paralelele astea ca să înțelegem ce se întâmplă și să... Știu că și eu sunt la început cu astfel de studii biblice, dar e bine și tocmai de asta trebuie să stăm câte o oră jumate, pentru că într-o oră n-am avea timp să acoperim atât de mult material. Eu aș menționa un fapt divers, foarte curios și interesant în legătură cu măgarul. Pentru cei care nu știți sau n-ați fost cu măgarul la turmă, măgarul are o cruce foarte bine definită pe spate. Dacă știați. Da. Are o dungă neagră de la coadă la coamă și o dungă transversală între picioarele din față. Deci e o cruce foarte bine definită. Interesant, curios. Și iarăși măgarul în turmă, iarăși e foarte bun paznic. Adică nu prea are dușmani. Da. Mai e un lucru trivia interesantă. Aici în America măgarii nu se omoară. E o lege care interzice uciderea sau omorârea măgarilor, chiar împușcarea lor. Asta am aflat-o de la un fermier. Am fost acum vreo 2 ani să luăm un miel și el ne-a spus, avea acolo 3 măgari și zicea ca un măgar să fie omorât trebuie să fie dus în Mexic. Acolo au voie să-l împuște și după aia să... v-am spus, sunt multe legături în viața noastră chiar de zi cu zi cu ceea ce se întâmplă în Sfânta Scriptură. Doar trebuie să încercăm să le cunoaștem și să le dezvoltăm mai mult și să ne deschidem ochii la ce se întâmplă în jurul nostru, pentru că omul este coroana creației. Pentru asta am fost creați. Ca tot ceea ce se întâmplă în univers să ne folosească nouă în cunoașterea lui Dumnezeu. Lucrul ăsta a fost îngreunat foarte mult de păcat și încă în continuare. V-am mai spus de multe ori că un om n-ar trebui să-i fie frică nici de o insectă, nici de un șarpe, nici de o găină sau de orice alt animal, de gândaci mai cu seamă. Dar depărtarea noastră de Dumnezeu face și lucrurile astea să se întâmple. Și asta trebuie să ne dea un semnal că trebuie să construim mai mult sufletul nostru, viața noastră spirituală să fie mai activă. Ok, haideți să ne oprim aici și continuăm săptămâna viitoare. Intrăm în astea ultimele 5 capitole, 6 capitole din Marcu, sunt pline de însemnătate, pentru că sunt ultimele zile ale Mântuitorului Hristos și tot ceea ce se întâmplă de aici încolo sunt lucruri
importante de știut pentru un creștin. De aceea o să vă rog să avem cu toții răbdare ca să le putem parcurge așa cum trebuie. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cuvine-se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sâmbătă dimineață de la ora 9 avem liturghie pentru Sâmbăta Morților și Parastas de Obște. Sâmbătă seară de la ora 7 avem vecernie pentru ziua pogorârii Duhului Sfânt. Duminică dimineață de la ora 8, utrenia și Sfânta Liturghie, urmată de masă pentru strângere de fonduri. Duminică seara de la ora 7 avem din nou vecernie pentru ziua de luni, care este ziua Sfintei Treimi. Și luni dimineață de la ora 6, Sfânta Liturghie pentru ziua Sfintei Treimi. Sâmbătă, după liturghie și parastas, o să avem nevoie de puțin ajutor ca să punem împreună corturile pentru a doua zi, ca să mâncăm afară. O să fie cald și în sala socială o să fie insuportabil de cald. De-aia o să avem pregătite afară corturi, așa cum am avut și la Paște, și vom putea să mâncăm afară, unde o să fie un pic mai bine și mai suportabil. Cu un pic de umbră o să fie numai bine. Vă mulțumim tuturor, Dumnezeu să ne ajute, să ne dea sănătate, bucurie și putere să luptăm. Să luptăm în continuare pentru viața noastră veșnică, alături de Dumnezeu și de Sfinții Lui. Amin. Doamne ajută tuturor! Amin. Doamne ajută! Amin. Hristos s-a înălțat. Adevărat s-a înălțat. Mulțumim mult pentru Cu seara drag. asta informativă. Doamne ajută!